Și am mare calități. Eu beau bere, spar paharul și l-am mâncat. Să nu spere după mine ea. Și nu o fi fericita mea. Ia uite ea. Ia, ce-i faci acum? Așa, acum? Ia. Păi de ce să spui? Ia, mai mănânc. De ce spele mama fericita iubita mea? Așa, ia, arată cum mănânci tu, Gori. Mai pâine? Fără pui. Nu, Gori. Și ce mai vrei la gagica ta? Hai că te duci pe stambă, hai să mergem acasă. Ce mai vreau? Da. Hai, Chirian, drăguț. Stai de avere. Stai de avere. Hai, pupo, pupo. Cu cioburi? Da, ia deschide. Du-te bă că îi mănânc. Ia deschide. A te-ai pupat?